Salutare guys și bine regăsit la un nou episod de pe canalul Filip Zero din seria noastră de Brawl Stars. Astăzi veți, cred că deja instant când ați văzut acest video, când a început, deja v-ați pus întrebări pentru că ați văzut titlul cu sfârșit de sezon la Trophy Road. De fapt, cu sfârșit de sezon, că nu scriu că e la Trophy Road când e la Trophy Road. Și practic, da, v-a spus voi întrebarea că de ce nu începem practic cum începem, că se termină un sezon. Adică direct de pe, practic, să nu fim în Brawl Stars. Pentru că acest video este unul chiar întârziat și cred că deja mulți v-ați dat seama de ceva timp. Și unii credeți că poate nu mai fac acest video, dar totuși uitați că l-am făcut, pentru că trebuia și el să fie făcut acolo așa. Chestia e că eu la școală m-am jucat cu colegii mei Brawl Stars și uitasem că e final de sezon. Și la after, să nu înțelegeți, adică la after school, după ce am terminat temele, să nu înțelegeți altfel. Și da, după cum ați auzit, uitasem că e final de sezon. Asta cum ar veni povestea, să vă explic de ce. Sau să vă dau cum ar fi în răspuns la întrebări. Și normal că atunci, practic, am văzut că e sezonul și am zis, și am zis instant, deci, stai să opresc repede. Și atunci am zis, totuși, pot să vin aici, pot să vin la unboxing, pot să vin la personal. Și m-a rămas chiar aici salvat, dar deci după cum vedeți, de acum 3 zile este, deci chiar că e întârziat. Și am zis că totul îl las, că oricum mă gândeam că nu o să fac foarte devreme acest episod. Și chiar și așa a fost. Deci, v-am dat și răspuns aici. Da, și încă o chestie, cred că toată lumea știe update-ul care va veni. Practic va veni, stai să colectăm aici. Și aici poate o să vă răspund la o întrebare care foarte mulți v-a spus-o, dar nu ați aflat de la nimeni răspuns. Când va veni update-ul împreună cu Stu? Da, după cum vedeți, am 15.000 de trofee și după cum știți, uite, și m-a scăzut aici, după cum știți, Stu va fi, la, mamă, de unde e? La 10.000 de trofee, așa că pentru cei care aveți megabox-ul, cine are megabox-ul, să-l colecteze neapărat, pentru că dacă va veni Stu, nu o să-l mai puteți lua. Dar eu sunt foarte curios, practic am o întrebare cu 3 răspunsuri. Întrebarea gen, n-am cum să vă zic acum, gen, întrebarea cum o să fie Stu, adică o să-l bage la 10.000 și când o să-l bage. Oare, practic, să-mi ziceți în comentarii ce credeți, vă dau răspunsurile ce ar putea fi posibile. Practic, el efectiv o să mă apară la 10.000 și să fie colectat, adică efectiv eu mă bag aici la Trophy Road, așa, și merg la 10.000 și îl văd Stu colect. Așa, cu bifa asta, practic. Și mie, efectiv, numai o să mă arate aici cam un unlock la Brawlers și să-l am efectiv pe Stu, așa, fără să colectez eu nimic. Sau va trebui eu să dau collect. Mamă, dar nu mai găsesc 10.000, doamne. Va trebui eu să dau collect, practic, efectiv, numai la Stu. Și ce e în fața lui ăsta, adică vedeți, bănuții, megabox, toate astea ce e în fața lui, care am făcut eu la trofee, tot ce e în fața lui, practic nu pot să colectez. Adică, practic, efectiv să fie numai Stu să-l pot colecta. Adică să fie, uite cum ar veni big box-ul ăsta aici cu bifă și bănuții ăștia în față și în spate cu bifă, efectiv, numai Stu să fie fără bifă. Ăsta ar fi al doilea răspuns, adică practic să-l colectez, dar numai pe Stu. Și al treilea răspuns, care mi se pare extrem de tare, dar în același timp foarte extrem și enervant, parcă pentru unii care tocmai ce-ați făcut 10.000 de trofee. Și apropo, pentru cei care nu aveți 10.000 de trofee, eu zic să vă puneți să pușați repede, pentru că cam toată lumea are 10.000. Și al treilea răspuns, care e blană rău, ar fi de la Stu până să zicem că voi aveți 20.000 de trofee, care e destul de mult, să efectiv să trebuiască să restaurați tot Trophy Road până la 10.000. Deci cum ar fi asta? Adică să restaurați, practic, să colectați tot pentru cei care nu știați. Adică să colectați Stu de la 10.000 și aici bănuții, megabox-ul și tot ce aici, să puteți să colectați din nou. Deci
de ultima chestie ar fi super blană, dacă chiar ar fi așa. Nu știu, este prima oară când o să fie un brawler băgat la trofeu și eu deja să am acel număr de trofee și de-abia aștept să văd și practic în acel episod o să începem noi cum am început, practic cum ar fi trebuit să începem și acest episod, adică să nu fim pe Brawl Stars și intrăm toți împreună în premieră să vedem cum o să fie, mamă, deci de-abia aștept. Dar acum totuși ce contează, adică pentru ce am făcut acest episod, stai să vedem aici quest-urile, bă, stau rău cu ele, mamă, uai. Ai de mine, Hasty amici, fai, deci uitați-vă la mine. Ce mă bucur acum că n-am și ăla de sus, că am venit la quest-uri. O grămadă, mamă, îmi vin pe broc, m-am dus. Hai să vedem totuși mapa asta și după, adică practic ce-a câștigat. Serios, bro, altceva chiar nu se mai putea. Deci, Doamne, deci altceva nu putea să pun, așa-i? Numai mape care sunt mai proaste, bro. Oricum, asta e. Deci, dăm la unboxing personal. Și acolo viu, sau cum se numește. Dăm un 1, 2, 3 și... Ok, eu practic deja știu ce este. Voi momentan vedeți aici El Primo 20, Daryl 20, Bull 20 și PPM. Și doar uitați-vă. Deci 260, da? Pe 20, deci cam toți mi-a scăzut la 500 în afară de Carl. Bo 20, tot la 500, Penny 20, Colt 20, 8-bit 20, Nita 20 și Carl 80. Și totuși mă dă la 574, deci e ok. Și practic cam ăsta este sezonul de la Trophy Road. Așa după cum și da, practic când se va termina, da, cred că am și uitat să vă răspund. Când se va termina la acea întrebare, când va veni update-ul, când se va termina powerplay-ul, adică sezonul, deci ăsta este sezonul aici. Powerplay-ul se va termina în, stai să vedem. Ne băgăm aici la powerplay. În 4 zile și 11 ore, adică practic 5 zile cum ar veni. Deci în 5 zile va veni update-ul și aceasta o să fie ultima oară când facem și la Powerplay, pentru că știți că Powerplay-ul nu o să mai fie și o să fie Power League și nu știu cum o să fie ăla, nu știu deloc cum o să fie sau ce o să fie sau așa, nu știu nimica, o să aflăm noi. Mamă, deci băgau mulți ăștia. Și practic, cam asta e. Acum, dar practic, să vă zic o chestie. Eu vreau mereu numai să pușesc puțin, adică cum ar fi la bot, 507, știi, să-mi dea așa, nu contează mult, numai pe așa puțin. Știți, mamă, cred că blocul să-l facem de rank 20, dacă e cu misiunea aia și cu rankul 18, poate, v-ați dori, încă vreau la rank 20, eu chiar m-aș dori. Eu mereu îmi pun Monster Office, că e mai ușor. Dacă dăm aici la quest, mi pun oricum. Ok, deci știu că Jessie win 5, Brock win 8, după cum am zis, și Edgar habar n-am. Nu să mă uit. 3 win. Deci, vă vine să credeți efectiv misiunea asta cu 24 de dinamici în solo, o am practic de 3 quest-uri cu 4. Adică cum ar veni, au venit quest-urile cu 4, n-am terminat-o, am mai venit o dată quest-urile cu 4, nu am terminat-o și încă o dată am mai venit quest-urile cu 4. Și tot n-am terminat-o. Deci mi se pare efectiv prea. Dar o să o termin, că nu mai sunt mulți dinamici totuși. Na. Oricum, cam acesta a fost episodul, pentru că deja este destul de lung, nu o să mai dăm meciuri. Dar ce vă pot spune acum eu de final este să intrați în club, dislike neapărat cu ț. Dar vreau să spun o chestie care că încă nu s-a întâmplat. Ce e aici?
Ai de viața mea. Doai. Gârciților, zice că nu l-am ajutat. Oricum, da, chestia aceea să fiți prieteni cu mine în rolul nu o să mai fie, nu o să mai fac, pentru că deja vă că nimeni n-a vrut, n-ați vrut, atâta e. Da, dar totuși să intrați în club dacă veți și totuși poate, o să aveți o șansă și să dau invite așa la nimereală, poate dau, nu se ție, și tu poți să fii câștigătorul, așa că nu risca și mai bine intră în club și rămâi aici, pentru că nu se știe. Așa, asta. Trebuie să-i dau senior. Stai că uite că îi dăm acum și pe video. Promote. Stationer. Senior. Așa. Iar acesta a fost videoul. Nu uitați să intrați în club, distracție în neapărat cu țâră. Deci credeți-mă, neapărat cu țâră. Altfel n-ai cum. Că nu-l găsești dacă nu-i cu țâră. Deci nu uitați să dați like, să vă abonați. Iar noi avem, data viitoare. Pa, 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 pa.